Slavă lui Dumnezeu, stai în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților, stai în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vom continua și probabil încheie acel exemplu care am vrut să-l dau despre Iacov. Cum a fost izbăvit de Laban, care voia să facă din el un sclav, care nu voia ca nu cumva să se dezvolte, să plece, deși era, cum se zice, hai să vină cuvintele, ginerele, așa, deși era ginerele lui. Dar nu. A vrut că el să rămână mereu dependent și slujitorul lui. Și asta e o atitudine care o să întâlnești foarte mult. Există foarte mulți Laban sau duhul lui Laban, care vrea tot timpul să fie în același loc, mereu dependent de el, dar niciodată să te dezvolte. Niciodată potențial din tine să se dezvolte, nu. Laban mereu se va împotrivi. Și această forță a Laban o întâlnești în diverse forme. Dar mereu este acolo pentru a te ține pe loc. Cum scap de această influență? Cum scap de această forță? Ieri am văzut că am citit în Geneza 31 cum Dumnezeu a luat ce era a lui Laban și l-a dat la Iacov. Iacov a devenit mare, s-a îmbogățit foarte mult. A fost un transfer. Dar cum s-a întâmplat? Deși Iacov a primit și binecuvântare, dar tot cu binecuvântare ani de zile a muncit și a fost sclavul lui Laban. Tot cu binecuvântarea lui. Dar ce s-a întâmplat ca să se întâmple acest transfer? Aici vorbim de transfer de bogății. Mai înainte vorbeam de transfer de roluri. Ce s-a întâmplat pentru a scapa? Cum a fost izbăvit? Și asta aș vrea să vedem. Ieri am început, de a trebui să mă opresc și, azi dimineața să continuăm în Geneza 31. Geneza 31. Ok. Versetul 9. Dumnezeu a luat, Geneza 31, versetul 9. Dumnezeu a luat astfel toată turma tatălui vostru și mi-a dat 1000. Când citim asta, putem să zicem, ok, super. A fost o zi, Iacov s-a dus la culcare. A doua zi când s-a trezit, turmele lui, Laban, au trecut la el. Asta e modul simplistic de a vedea lucrurile. Și uneori trebuie să mergem mai adânc, să vedem exact ce s-a întâmplat. Și ieri deja am spus, Iacov a avut acces la anumite secrete. Da? Cheamă-mă și îți voi răspunde, îți voi spune lucruri mari, lucruri ascunse care nu le știi. Ieremia 33, versetul 3. A avut acces la secrete. Hai să citesc la ce mă refer. Biblia zice așa. Versetul 10. Pe vremea când se înfierbântau oile, eu am ridicat ochii și am văzut în vis. Ok.
am ridicat ochii și am văzut în vis. Este într-o altă dimensiune aici. Nu este în lumea materială. Este în vis, e într-o altă dimensiune. Știi, dimensiunea aia unde Salomon a primit înțelepciunea lui. Este într-un vis. Am mai spus asta, dar mai zic din nou. Nu disprețui visurile. Da, avem multe vise care ne vin din mulțimea gândurilor, grijurilor și așa mai departe. Și nu sunt, adică nu au nicio, n-au importanță. Dar nu disprețui, pentru că odată la nu știu cât, o să ai un vis important. Și va fi problemă dacă îl nesocotești. De exemplu, gândește-te, de exemplu, Dumnezeu îți dă un vis pentru a te avertiza, a te înștiința de un pericol mare. Și tu nu ți seamă. Te duci exact în groapă. Pentru că ai nesocotit o informație care Dumnezeu ți-a dat. În fine. Deci suntem într-un vis. Pe vremea când se înfermiteau oile, și o paranteză, hai să închei paranteza apropo de vise. E foarte important. Apoi, cunosc, sunt persoane care acordă prea multă importanță. Adică, orice vis, cred că orice vis au o interpretare spirituală sau vine de la Dumnezeu. Deci nu este nici așa. Deci sunt vise care, ok, acea seară am mâncat ciuperci și din cauza aia ai visat. Și atunci, dacă e cazul ăsta, nu se încerc să zic, ok, ce înseamnă asta? Ce înseamnă focolița roșie? Ce înseamnă ou care era în farfurie? Ce înseamnă? Nu. Dar nu toate visele trebuie interpretate. Deci aici trebuie să avem înțelepciune. Și ce zice Scriptura? Dacă cineva lipsește înțelepciune, să o ceară de la Dumnezeu. Cere de la Dumnezeu, Doamne, dă-mi discernământ între visele care nu trebuie să țin cont de acele care ar trebui să mă gândesc în mod serios la ele. Da? Ok, am închis paranteză. Deci, pe vreme când se înfermita oile, eu am ridicat ochii și am văzut în vis ca țapii și berbecii care sareau pe capre și pe oi erau baltați, pestriți și seni. Nu știu dacă am pronunțat asta bine. Și îngerul lui Dumnezeu mi-a zis în vis, Iacove, iată m-a răspuns eu. El a zis, ridică ochi și privește, toți țapii și berbeci care sar pe capre și pe oi sunt baltați, pestri și seni, căci am văzut tot ce ți-a făcut Laban. Eu sunt Dumnezeul din Betel, unde ai uns un stâlp de aduce aminte, unde mi-ai făcut o jurință. Acum scoală-te și ieși din țara aceasta și întoarce-te în țara ta de naștere. Deci, zice, pe vremea când se înfermântam oile, eu am ridicat ochi și am văzut ceva în vis. Aici, dacă nu citesc atent, pot să cred că a avut visul ăsta exact acum, când trebuie să plece. Nu. Zice, pe vremea când se înfierbintau oile, a văzut ceva. Și în visul, Dumnezeu îi spune, într-adevăr îi spune să pleci din țara aceasta. Dar noi știm în Scriptura că Dumnezeu zice, pleacă
Unii, de exemplu, ca Lot trebuia să plece chiar atunci, că venea judecată, alții au primit să plece, dar a trecut un timp după ce chiar s-a realizat această plecare. Da? De exemplu, Domnul zice în Exod, m-am coborât să eliberez poporul. Da, da, nu s-a întâmplat a doua zi. Da? Plecarea lor din Egipt s-a întâmplat după ce Moise a multiplicat, ca să zic așa, semnele. Deci, visul acesta îl are într-un moment special, când trebuia să nască, să zic, animale, dar Dumnezeu zice, am văzut ce a făcut Laban, am văzut. Și ți arăt ceva. Și atunci putem înțelege faptul că când îl vedem pe Iacov făcând ceva ciudat, asta este. Oameni care au acces la secrete uneori devin niște ciudați. Nu pentru că sunt nebuni, dar pentru că au acces la lucruri care noi nu le avem. Și atunci când fac anumite lucruri, ni se par tare ciudat. Vrei să-ți dau un exemplu? Ok. Într-o zi, Domnul Iisus este un orb care vine și scuipă pe pământ și face noroi cu pământ și pune în ochii lui. Zice, du-te și spală-te. Zi-mi dacă asta nu e ciudat. Pentru unii, pentru că e vorba de Domnul Iisus, gata. Deci, nu. Dar hai să zic pastorul de la biserica ta să facă așa ceva. Ce o să spun? Sunt sigur dacă azi un pastor face asta și un om e vindecat, orb de naștere, vede, oamenii nu o să se uite că orbul vede, o să se uite, dar de ce a făcut noroi? Dar de ce a făcut asta? Asta e magie, asta a făcut pactul cu diavolul, minunea asta a fost făcut prin... În Biblia ta, Iisus a făcut noroi cu scuipatul lui. Zi-mi dacă nu este ciudat. De ce nu a zis doar, ești orb, să vezi. Ok, deschideți-vă, vedeți. Că așa suntem obișnuiți să-l vedem făcând. Spune un cuvânt și se face. Dar uite, de data asta face un lucru. Zic, stai puțin, ce cu asta? Oameni care au acces la secret, uneori se comportă ciudat. Și Iacov va face un lucru tare ciudat. Și de fapt, pentru că Dumnezeu, într-un visul care îl povestește să zic, la soțiile lui, într-un vis, ridică ochii și vede anumite lucruri. De acolo a luat cunoștință să facă acel lucru ciudat care îl vezi făcând când animalele vedeau împreună. El vine, hai să citesc la ce mă refer când zic lucru ciudat care îl facea Iacov. Versetul 35. În aceeași zi, Laban. Hai să citesc mai sus. Versetul 29. Iacov i-a răspuns. Și cum ți-am slujit și cum ți-am prospășit, ți s-au prospășit vitele cu mine. Căci puținul care l-avea înainte de venirea mea a crescut mult și Domnul te-a binecuvântat încotro am mers eu. Acum, când am să muncesc și pentru casa mea. Laban a zis, ce să-ți dau? Și Iacov a răspuns, să nu-mi dai nimic. Dacă te învoiești cu ce îți voi spune, îți voi paște turma și mai departe și o voi păzi. Azi am să trec prin toată turma ta, am să pun deoparte 2 din oi, orice miel
sein și pestrit și orice miel negru și din capre și tot ce este pestrit și sein, aceasta să fie sâmbria mea. Iată cum se va dovedi cinstea mea. De acum încolo, când ai să vii, să înveți sâmbria, tot ce nu va fi sein și pestrit, între capre și negru între miei și se va găsi la mine să fie socotit ca furat. Laban a zis, bine, să fie așa cum ai zis. Laban nu este Moș Crăciun. Dacă Laban a zis da, e probabil să gândi, zic, pe stai puțin, ginerele mele asta e cam naiv. Pe din ce el vrea simbria în turma mea, nu sunt multe sein, pestrit, exact ce zice. Nu erau multe. Nu era majoritate. Altfel, Laban nu a fi acceptat acest contract. Dar a acceptat pentru că a zis, oricum nu sunt multe. Și apoi Laban zice, nu numai că nu sunt multe, dar oricum ce mă împiedică să fac o șmecherie. Și ce șmecherie face Laban, zice așa. În acea zi a pus deoparte țap balțat și pestrit, toate caprele seine și pestrite, toate cele ce aveau alb pe ele și toți miei care erau negri, l-a dat în mâinile fiilor săi. Apoi a pus o departare de 3 zile pe drum între el și Iacov. Deci, cel din versetul 35 este Laban. Da? Că zice, a pus această distanță între el și Iacov. Și atunci că te-ai fi putut gândit că e vorba de Iacov care ia exact sâmbria lui care s-a hotărât cu socrul lui și le dă în mâini. Nu, este Laban. Deci, ok, ai zis că asta o să fie salariul tău, o să trec, o să le iau și o să zic la fime, ascundeți ca să nu, nici asta să nu le ia Iacov. Deci foarte, foarte șmecher Laban. Dar, chiar dacă a fost șmecher așa, din moment ce Iacov a avut acces la anumite secrete, vezi, uneori te plângi că Laban este rău, că Laban îți schimbă salariul, că Laban... Ok, dar e Laban. Ce vrei să fac? Așa este el. Dacă tu aștepți să se schimbe Laban, ca să fii zbăvit, s-ar putea să aștept mai mult. Mai bine să-L chem pe Domnul, să-ți răspundă, să-ți arate lucruri ascunse pe care nu le știi. Și vei ști cum să scapi, să fii zbăvit de Laban, chiar dacă el rămâne Laban. Iacov, verset 37. Iacov a luat nuiele verzi de migdal și de plantan, a despiat pe ele fâșii de coajă și a făcut să se vadă albața care era pe nuiele. Apoi a pus nuielele pe care îl despiase de coajă în geabul inadapator, sub ochii oilor care venea să bea. Că atunci când vor veni să bea, să zămislească. Oile zămislau uitându-se la nuielele și făceau miei baltați senin și pestriți. Iacov dispartea miei aceasta și abata fețele oilor din turma lui Laban către cele seine și baltate. Și s-a făcut astfel turme deosebite pe care nu le-a împreunat cu turma lui Laban. Ori de câte ori se înfierbântau oile cele mai tari, Iacov punea nuiele în geajburi sub ochii oilor, ca ele să zămislească uitându-se la nuiele. Când oile erau slabe, nu puneau nuiele, așa că cele slabe erau pentru Laban, iar cele tari pentru Iacov. Omul acesta s-a îmbogățit astfel din ce în ce mai mult. A avut multe turme robi și roabe, camile și magari. Deci nu s-a îmbogățit doar așa.
nu a fost izbăvit de sclavia de la Laban doar așa. A avut acces la o cunoștință specială. A avut acces la un secret care a început să-l aplice și a avut acces la secret, să zic, la genetică spirituală. Nu asta care am învățat eu la biologie, nu, asta era, dar e genetică acolo. Textul ăsta vorbește de genetică. Dar a știut cum să manipuleze, între ghilimele, forțele naturii printr-o anumită cunoștință ascunsă și putea să hotărască, ok, ăsta tar. Știu ce să fac ca voi, s-a dat exact genul de miei care au caracteristicile care corespund la ceea ce este sâmbria mea. Și știu exact ce să nu fac ca ăsta, de exemplu, care sunt slabe, să dea exact ceea ce o să fie a lui Laban. E un text tare ciudat. Și sunt multe comentarii legate de textul ăsta. Dar un lucru e sigur. Iacov știa un lucru care Laban nu știa. Iacov avea un secret. Și îți garantez că el facea ceea ce facea. Nu facea asta în fața lui Laban sau în fața fiilor săi. Facea asta în secret. Pentru că dacă ei ar fi văzut asta, am fi zis, oh, ce faci? Și parcă îl văd pe Laban, care se întreabă, dar cum cele slabe ale mele, cele tare ale lui, ce se întâmplă? Dar ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Dacă știa că ginerele lui a avut acces la lucruri ascunse, la manipulări genetice spirituale, dacă pot să zic așa, ascunse, dar nu știa Laban. Și așa, Iacov a fost izbăvit de mâna lui Laban peste viața lui. Deci, secrete. Am plecat de la Mardoheu care învață pe Estera asta să nu spui. Asta tu știi tu știi din ce popor faci parte. Știi originea ta, de asta să nu spui. Secrete. Dumnezeu chiar spune, dacă mă chem, îți voi spune lucruri mari, lucruri ascunse, care nu le știi. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că din lucrurile care nu le știm, este exact de multe ori cheia care ne lipsește pentru a deschide ușa care ne ține închisă într-un loc. Din păcate, sunt copii ai lui Dumnezeu care nu vor lucruri ascunse, care vor să audă exact ceea ce știu sau exact ceea ce este similar cu ceea ce știu. Cum ceva sună diferit, nu e de la Dumnezeu, e de la diavol. Sunt sigur ei, dacă ar fi fost colegi cu Iacov, l-ar fi acuzat de vrăjitorie. Ce faci tu acolo? Ce faci tu acolo? Și el a fi zis, nu, am avut acces de la Dumnezeu. Dumnezeu mi-a dat acces la anumite lucruri, ca voi nu le știți. De asta nu puteți înțelege ce fac eu acum. Ok, o să închei.
aici, astăzi. Que Dieu te bénisse.